Servus! Cred că a sosit momentul în care să ne adunăm împreună să creăm proverbe care să transmită și să cultive o nouă energie pozitivă. O energie ce oferă trăsături mai mult decât optimiste. Avem nevoie ca neam de o renaștere de sugestii pozitive și acum o atragem, o manifestăm. Energia lor va usca din rădăcini toate proverbele cu sugestii negative pe care le-am acceptat când eram mici. Așa hrănim lupul optimist și ne trezim din somnul cel de moarte. Cred cu tărie că ne putem ridica peste orice programare negativă. Putem să facem cu încredere un salt optimist în necunoscut și să dezvoltăm constant doar sugestii pozitive. Zestrea noastră este o adevărată comoară spirituală și materială atunci când privim din perspectivele potrivite. Începeți dimineața pornind trenul optimismului, adaugă pozitivitate în acest tren energetic al zilei ce tocmai a început. Apoi alege ce activități vrei să întreprinzi și îți oferi câteva minute în care să ți le închipui deja realizate, finalizate cu ușurință. Astfel de exerciții îți vor crește încrederea în abilitățile tale și așa îți generezi credința în propriile tale forțe. Visează doar măreț și îți întărești întreaga ființă. Așa îți mobilizezi toată energia creatoare și rezolvi totul cu precizie nemai întâlnită. Alege să-ți mobilizezi viața stimulând-o pozitiv. Cel mai simplu poți face asta prin autosugestie când lucrezi cu tine sau prin sugestii încurajatoare când lucrezi cu ceilalți, exact cum fac eu aici. Hei, aici jos! Ai observat că port lățișorul intenție? Pentru a achiziționa un exemplar din ediția limitată, caută detaliile în descriere. Pe lângă lățișor, primești o ședință de consiliere individuală, personalizată pe un subiect ales de tine, plus încă o surpriză. Este ediție limitată, fă rost de unul și ne vedem în ședința programată. Te poți îmbunătăți în orice situație îți propui. Este vorba de alegere, de voință și perseverență. Ele împreună creează credința că vei reuși și ai reușit deja. Când crezi cu tărie în ceea ce îți propui, se va manifesta. În momentele de succes îți sugerez să clădești și mai departe peste mai multe sugestii pozitive. Formulează cât mai precis ceea ce urmărești, cu cât claritatea este mai șlefuită, va prinde rădăcini mai ușor. Cum am menționat și în episoadele anterioare, cea mai directă și precisă cale este să scrii dorințele, intențiile, ca și cum s-au întâmplat deja. De exemplu, în loc să spui vreau să-mi cumpăr casa mea, poți spune m-am mutat în casa tocmai cumpărată. Efectul dorinței va prinde rădăcini în subconștient. Fă din autosugestie un ritual zilnic. Fie înainte de somn sau când te trezești, citește ceea ce ai scris. Recite-le în minte. Repetă-le. Acest procedeu te va ajuta să obții ceea ce îți dorești. Când ai siguranță în necunoscut, te eliberezi de îndoială și conștientizezi treptat eficacitatea. Comportă-te cu aceste dorințe plantate ca și cu niște semințe plantate în pământ față de care ai răbdare să crească și din când în când le mai și uzi. Prin repetiție știi că totul se va rezolva. Inventează constant sugestii pozitive pe care să ți le transmiți. Ai nevoie de încredere, curaj, ofereți-le cu claritate în finalitate. În timp o să te uimești de progresul atins. Îți spun din propria experiență. Acum 3 ani am început să lucrez cu autosugestia în mod conștient și am reușit să termin de scris 3 cărți și lucrez la a 4-a. Sugestia este instrumentul suprem. Îi poți spune subconștientului, prin repetiție, rezultatul dorit. Uite un exemplu foarte interesant. Într-un spital psihiatric din Franța, un psiholog a decis să le sugereze pacienților să repete zilnic de 10 ori mă simt tot mai bine și mai bine. După doar câteva luni, rezultatele erau uimitoare. Pacienții erau tot mai lucizi, activi și sănătoși. Asta doar de la repetiția zilnică a acelei propoziții. Suntem într-o era a speranței. În această eră a vărsătorului, semănăm în noi și în cei din jur intenții pure și puternice. În ziua de azi, totul în jurul nostru este o sugestie. Sugestia mea este să le promovăm doar pe cele pozitive, de cel puțin 4 ori mai mult decât pe cele negative. Așa facem grădina optimistă în mintea noastră. Când cineva te încurajează, bucură-te de acea sugestie pozitivă și adaugă un ritualul tău ca să o întărești zilnic. Pregătește terenul pe care alegi să te joci. Nu poți juca, de exemplu, fotbal cu cineva care a adus o minge de bowling.
Descoperă cu atenție că este la fel și cu sugestiile negative. Mai ții minte exemplul menționat în episoadele anterioare? Atunci când vin 100 de oameni și îți sugerează că poți face ceea ce ți-ai propus și apoi vin alți 100 care îți sugerează că nu poți? Observă cum sunt toate sugestii. Tu alegi pe care să le lași să crească în grădina ta. Zâmbește-le tuturor, știind că ai înțeles că tu poți lăsa ceva să crească sau să nu crească. Lansează sugestii pozitive cu fiecare ocazie. Fie că ești cu cineva sau singură. Vei descoperi că vei atrage în viața ta mai multe bucurii și satisfacții. Te așteaptă un viitor măreț. Când tu, cu sugestii pozitive, îl construiești. Folosește-ți cuvintele să faci ziua mai frumoasă tuturora. Hai să renaștem amabilitatea și onoarea. Să ne respectăm neamul prin sugestii pline de optimism, prin puterea cuvântului. Noi suntem speranța care înflorește. Este foarte clar că orice sugestie negative pe care ți-o transmite cineva nu este despre tine. Așa nu o vei lăsa să prindă rădăcini. Nu le mai bagi în seamă și te ridica peste. Cu mult drag pe data viitoare. Suntem curajoși, suntem perseverenți, suntem responsabili.